Să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeul nostru, care ai dăruit sfinților mucenici care au pătimit pentru tine această slavă, ca să se semene în tot pământul moaștenilor, în sfintele tale biserici și roade de temăduire se răsară. Însuși stăpâne cel ce-și dătătorul tuturor bunătăților, pentru rugăciunile sfinților ale căror moaște binevoit a se așeza în această cinstită biserică, învrednicește pe noi fără o sândă să-ți aducem în ea jertfa cea fără de sânge și ne împlinește toate cerurile cele spre mântuire, dând ca răsplătire celor ce au pătimit pentru sfânt numele Tău și darul de a face minuni spre a noastră mântuire. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veșnică pomenire ctitorilor Sfintei Biserici acesteia. Veșnică pomenire ctitorilor Sfintei Biserici acesteia. Veșnică pomenire ctitorilor Sfintei Biserici acesteia. Veșnică pomenire ctitorilor Biserici acesteia. Veșnică pomenire ctitorilor Biserici acesteia. Veșnică pomenire
Rugați-vă Domnului să se... Domnului să ne rugăm! Domnule Iordanului, premântuitoarea ta, arătare însuși și acum trimite harul preasfântului tău Duh și binecuvintează apa aceasta, ca să fie spre sfințirea și desăvârșirea jertfelnicului tău. Că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Că sunt locașurile tale, Doamne, al puterilor, dorește și se sfârșește sufletul meu după curțile Domnului. Și învață-n comună, rugați-vă Domnului să se mântuiască sufletele noastre. Inima mea și trupul meu s-a bucurat de Dumnezeul cel viu, că pasărea și-a aflat casă și turtureaua cuib, unde își va pune puii săi. Altarele tale, Doamne al puterilor, împăratul meu și Dumnezeul meu, fericiți sunt cei ce locuiesc în casa ta, în vecii vecilor te vor lăuda. Fericit este bărbatul al cărui ajutor este de la tine, Doamne. Suișul din inima sa a pus în valea plângerii, în locul care i-a fost pus, că binecuvântarea va da cel puternic lege, merge vor din putere în putere, a arăta se va Dumnezeul Dumnezeilor în Sion. Doamne Dumnezeu puterilor, auzi rugăciunea mea, ascultă Dumnezeului Iacob, acoperământul nostru, vezi Dumnezeului și caută spre fața unsului tău, că mai bună este o zi în curțile tale decât mii. Ales am a fi lepădat în casa lui Dumnezeu mai mult decât a locui în locașurile păcătoșilor. Că mila și adevărul iubește Domnul. Dumnezeu har și slavă va da. Dumnezeu nu va lipsi de bunătăți pe cei ce umblă într-o nerăutate. Doamne al puterilor, fericit este omul cel ce nădăjduiește întru tine. Sfinților mulțumim. Bucurie și veselie, bucurați-te vor oasele cele smerite, întoarce fața ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește întru cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu lua de la mine. Dă-mi mie bucuria mântuirii tale și Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei necredincioși la tine se vor întoarce, izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele, bucurase va limba mea de dreptatea ta, Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta, că de-ai fi voi jertfă, ți-aș fi dat arderile de tot, nu le-ai vei binevoi jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea ta, Sionului să se zidească zidurile Ierusalimului, atunci vei binevoi jertfa dreptății prin osul și arderile de tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Sfinților mucenici care și v-ați cunoscut
Te este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Să luăm aminte. Amin. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Iată acum cât este de bine și de frumos a locui frații împreună. Acesta este camirul. Acesta este camirul pe cap care se coboară pe barbă, pe barba lui Aron, care se coboară pe marginea veșmintelor lui. Aceasta este caroa Ermonului ce se coboară pe munții Sionului, că unde este unirea, acolo a poruncit Domnul binecuvântarea și viața până în veac. Sfinților mucenici, care Sfinte Apostole și Evangheliste Matei, roagă pe milostivul Dumnezeu ca să dea iertare de păcate sufletelor noastre. Apostole Sfinte și Evangheliste Matei, roagă pe milostivul Dumnezeu ca să dea Evangheliste Marcu, roagă pe milostivul Dumnezeu ca să dea iertare de păcate sufletelor noastre. Apostole Sfinte și Evangheliste Marcu, roagă pe milostivul Dumnezeu ca să dea iertare de păcate sufletelor noastre. Apostole Sfinte și Evangheliste Luca, roagă pe milostivul Dumnezeu ca să dea iertare de păcate sufletelor noastre. Apostole Sfinte și Evangheliste Luca, roagă pe milostivul Dumnezeu ca să dea iertare de păcate sufletelor noastre. Apostole Sfinte și Evangheliste Ioan, roagă pe milostivul Dumnezeu ca să dea iertare de păcate sufletelor noastre. Apostole Sfinte și Evangheliste Ioan, roagă pe milostivul Dumnezeu ca să dea iertare de păcate sufletelor noastre. Sfinților apostoli, rugați pe milostivul Dumnezeu ca să dea iertare de păcate sufletelor.
noastre. Ta, Sionule, și tu, Ierusalime, cetate sfântă, îmbracă slava ta. Adu-ți aminte, Doamne, de David și de toate blândețile lui, cum s-a jurat Domnului și a făgăduit Dumnezeului lui Iacob: nu voi intra în locașul casei mele, nu mă voi sui pe patul meu de odihnă, nu voi da somn ochilor mei și genelor mele dormitare și odihnă tâmplelor mele, până ce nu voi afla loc Domnului, locaș Dumnezeului lui Iacob. Iată, am auzit de chivotul legii, în Efrata l-am găsit, în țarina lui Iaar. Intravăm în locașurile lui, închinane vom la locul unde au stat picioarele lui. Scoală-te, Doamne, într-o odihna ta, tu și chivotul sfințirii tale. Preoții tăi se vor îmbrăca cu dreptate și cuvioșii tăi se vor bucura. Din pricina lui David, robul tău, să nu întorci fața unsului tău. Juratul s-a Domnului David adevărul și nu-l va lepăda. Din rodul pântecelui tău voi pune pe scaunul tău, de vor păzi fiii tăi legământul meu și mărturiile acestea ale mele, în care îi voi învăța pe ei și fiii lor vor ședea până în veac pe scaunul tău. Că a ales Domnul Sionul și l-a ales ca locuință lui. Aceasta este odihna mea în veacul veacului. Aici voi locui, că l-am ales pe el. Roadele lui le voi binecuvânta foarte. Pe săracii lui voi sătura cu pâine. Pe preoții lui voi îmbrăca cu mântuire și cu vioșii lui cu bucurie se vor bucura. Acolo voi face să răsară puterea lui David. Gătit am făclie unsului meu. Pe vrăjmașii lui îi voi îmbrăca cu rușine, iar peste dânsul va înflori sfințenia mea. Ților mucenici, care bine v-ați nevoit și v-ați încununat, rugați-vă Domnului să se mântuiască sufletele noastre. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, lauda apostolilor și bucuria mucenicilor, a căror propovăduire este treimea cea de oființă. Sfinților mucenici, care bine v-ați nevoit și v-ați încununat, rugați-vă
Chimbo.